apasă. Ai registrat? Păi nu, că ți le dau după. Ecaterina? Rașune! Ce spurgă? Rașune! Moșcă Crăciun. Și bebele! Prinde din nou într-una? Răsucește-l, mama. Răsucește-l. Nu, alea roz, alea roz. Nu, stai să le aprindă pe toate. Stai, Delia, tu nu stai aici. Ba, da, stați aici jos, vă aduc scaunele, stați. Mai trebuie să cântăm? Delia, stai, Delia, ridică-te un pic. Ridică-te să spui. Mami, mai adu-le scaunele din cameră, că pe urmă stă și asta mică picioare și Ecaterina și hai că vin și o să te ajută. Nu mai dați și dacă... Ecaterina, lasă să stai, vine încoace la mine. Da, supra, supra. Nu acum, stai! Nu acum, stai. Aoleu, De ce stai! suple? De ce suple? Stai, nu acum! Măi, De ce suple? Ați da. Nu, tati, nu acum. Ai răbdare. Nu acum, ai răbdare să așteaptă. vină și mami! Se așteaptă să vină Hai toată așa. lumea. Dați-vă un pic mai încolo de acolo. Delia nu-i voie. Alegeți un scaunele, Ecaterina. Acum aprin și alea? așa? Dă de acolo, Delia. Nu, că nu face după nimic. Nu se întâmplă nimic, mămai. Așa fac ele, dar are zile de fapt care în interior. Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Cine să trăiască? Cine să trăiască? La mulți ani! Delia să trăiască! Delia să trăiască! La mulți ani! Acum, nu-ți face nimic aici. Nu-ți face nimic. Aia nu-ți face nimic, ai suflu. Băi! Nu tu! Ina! Nu supla. Nu. Măi, Ecaterina! Uite, Delia, n-am nimic, vezi? Da, nimic n-au, nimic n-au. Uite, vezi? Nu se aprinde, tată, dacă va... Hai, aprinde-le, tati, ca să sufle fetița. Cu mamaie ești, cu mamaie. Ești cu mamaie. Acum, faci o... N-are nimic. Hai, Petre. Vino mai Hai, Petre. Bă, dar aprindeți-vă voi, mă, că abia poate de... Dar nu pot pe partea asta. Da, las. Hai, mamă, că nu te mănâncă nimic. Dați-vă cu verișorul de aici. Delia, du-te acolo că trebuie tu să le ține. Eu n-am avut asta. Eu n-am avut asta niciodată. Hai, Delia, hai, Vino aici, că nu se... Hai, Delia! Suflu, da. Hai. Tare, Tare, tare! Bravo! Hai! Pupe, Ioana. Acum șampanie. Paharul, acum să spună tata aia, șampanie. nu puneți mâna pe Hai peste pupe. Hai, pupă, pupă pe Delia! Spune-i la mulți ani! Puneți întâi lui Delia. Întâi lui Păi da, Delia. pe ei pune. Erau păhăruțele mici. Poftim, Deluța! Delia, Delia, uite șampania ta. Stai puțin de Ia, telefon. Ia-o, ia-o. Ia șampania și bea. Ia, să dai noroc. E praf pe el. Cum ai cum Joan face un fum? Nu, fumul este de la artifice. Nu, și el bagă și Parcă zici că am fost la mormântare. Păi este deschis aerul și îl vezi Ai răbdare să dau întâi la copii. Deci dacă ești copii... Numai că scade în gras superior. Dar nimic. Ioana? Ioana? Nu, că mi-am imalat. Hai, dați mami, Ecaterina. Hai, dați noroc cu Delia. Frumos să dai Hai, noroc. dă noroc. Hai, Delia, să dăm noroc! Asta dau noroc. La mulți ani. La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani!